Vremea dă semne de încălzire, dar la Muntean insuficient de mult pentru atracția turiștilor. În acest weekend la Straja va avea loc Festivalul Oamenilor de Zăpadă, iar organizatorii se așteaptă la o adevărată avalanșă de turiști localnici care să se întreacă pentru obținerea premiilor și a recunoașterii valorii, pentru că vor fi recompensate cele mai interesante creații. De lungul anilor, festivalul s-a transformat într-un adevărat atelier de creație în aer liber, oamenii de zăpadă fiind înlocuiți cu petreceri de nuntă, cu personaje politice sau chiar cu animale din zăpadă. Altfel spus, orice turist care își petrece weekendul la Straja poate face din zăpadă tot ce își dorește, iar ediția din acest an va fi deosebită pentru că vor fi premiate toate creațiile din zăpadă, mai menționează organizatorii.